Salutare și bine vă arăt la un nou episod. Astăzi o să facem un episod din CSGO. Să nu uitați să apăsați butonul de like. Suntem aici cu Anexis 12. Să vă abonați la canalul de YouTube. Să vă abonați la canalul lui de YouTube, cum v-am spus, Anexis 12. Și să vă abonați și la mine, să apăsați să dați boom la un butonaș de like. Astăzi o să ne împușcăm, Băi, vezi că eu sunt jucător, băi. Să minți. Să te minți, băi. Tu să te concentrezi. Băi, dacă îți dau un capac sau un cuțit. Unde ești, mă? Băi, unde ești, băi? Aoleu, bă, să te caut prin toate alea, băi. Cred că știu unde ești. Da, cred că știu unde ești. Nu e. Caute, bă, vezi? Uite, bă, băieți, l-am omorât. Băieți, era de 0 și am 1, băieți. Și cu 8 la viață la 100. Uite, bă, băieți, cum îl omorâm. Sunt jucător de CSGO, bă, fraților. Nu, băi. Anexis? Ce, bă? Mamă, ce cap ți-am dat, bă. Bă, dar eu am 7, băi, tu ai 1, atât, da? S-a înțeles, băi? Băi, leu, ce m-ai enervat tu. Te-am omorât și-o pe tine, băi. Băieți, eu sunt jucător de CSGO. Să nu uitați să apăsați butonul de like. V-am spus de o grămadă de ori. De mii de ori. Băi! Doamne, să vezi ce să fac. Să facem și noi măcar 10 like-uri. Sau măcar 5. Sau măcar 2 like-uri. Și să vă abonați și la Uzi. Uzi ZVR 11. Da. Să facem cât mai mulți abonați. Vă mulțumim din suflet dacă facem cât mai mulți abonați. Nu, băi, Anexis. Oricum eu am 13, băi. Ce naipe. Mă iei la glumă tu? Tu n-ai cum să mă iei la glumă, băi. Unde ești? He. Eu am 15, băi. Mamă, băieți, cum l-am omorât. Ai văzut și tu, bă, Anexis? Cine bate la pe... Unde ești, mă? La naiba. Ce le lasă-mă pe tine. Aoleu, unde ești, mă? Mamă! Hai, unde ești, mă?
e șobolan, de ce e frică așa? Sau ce? Dar naiba. Da! Nu mai râde! Da, mai jucăm. Mai jucăm 5 meciuri. Să la până. Bă, unde ești, băi? Uite, băi, eu am 20. Tu cât ai? Mai trebuie să așteptăm încă 4 minute să treacă timpul. Uite, cine a apăsat butonul de like, o să-l trec pe listă aici și la Anexis, nu? Nu, bă, Anexisei. O să-l trec pe listă și o să zic cum îi cheamă, să scrieți în comentarii cum vă cheamă și după aia vă scriu pe listă și după aia cățeaua, bă, are cățeaua, bă, stai că mi-au eu cățeaua. Nu. Adică asta, da. Nu, asta. Asta? La asta. Vai de capul meu. Bă, asta e cățeaua mea, băi. Dacă vrei să știi.